Astăzi este ultima noastră zi de antrenament, am avut doar 3 zile de antrenament. Eu zic că ne-am descurcat destul de bine așa pentru primele 2 zile. Ieri am dat numai la vertical jigging, astăzi o să facem exact opusul și o să pescuim la jiguiala clasică, dar vom pescui tot așa cum se pescuiește primăvara, în special la șalău, și anume cu năluci mai mari, năluci cu brație mai puternică, gen Ohio de 10, de 12, basul de 12, poate un turbo twister, copitourile de 5 inch, de 12 cm, deci năluci cu portanță ceva mai mare în apă, care se fac simțite de departe, pentru că asta caută șalei în perioada aceasta, năluci mari, corpulente, voluminoase, care fac multă gălăgie sub apă. Poate culori vii, dar sincer să fiu n-am observat cum că le plac culori mai vii sau culori mai naturale. Am prins deopotrivă și pe culori naturale și pe culori vii. Țineți-ne pe unii și haideți să vedem ce o să facem. Dacă vă plac acest episod, nu uitați să apăsați butonul ăla de like, să dați un subscribe. Astăzi o să avem vreme ceva mai agitată, locurile vor fi puțin mai greu accesibile. Noroc că avem barca mai mare, trebuie să ieșim să vedem ce se întâmplă încolo. And there is fish, you see? Yeah. Yes. The same as yesterday, 6 meters. But I want to try the shallow first. Then we come out, maybe we do some zigzags or something like that. Or maybe we fish exactly on the edge, cast this way and that way. Big fish. I'm not sure this is fish. This is an Oklahoma, 18 centimeters. This is specially designed for vertical jigging and it works really well. You can fish it, I think, from 25 to 50-60 grams depending on the situation. I usually set up one treble for the stinger and it's more than enough because it's really easily absorbable. Let's catch some fish. Yes, it's a big one. I think this is what we have to look for, areas without boats. Didn't feel so big first. Ce șalei frumoși. Nu i-am dat drumul. Ok? Great. Looks like a nice fish. No? Ah, a soft rod, ok. Se pare că Ohio ăla mare de 12 cm jumate
este îndrăgit de acești șalei. Deci lansăm pe toate părțile, suntem aproape de un prag, dar să știți că șaleii nu dau pe prag. Șaleii dau exact pe întinsură, pe pământ moale, ca să nu zic nămol. Am avut. This is a good area. În sfârșit am găsit o zonă. Tot plimbam pe marginea unui prag. Nu e nici ăsta mare. În căutare de zone productive. Am găsit una productivă, dar n-am prins decât un șalou mai frumos, mai îmbrăcat. Nu mă zic că o să prindem și unul sau doi mai mari. Se pare că zona este bună și ce e mai important este că suntem doar noi pe aici. N-am mai văzut alte bărci. Cred că asta va trebui să căutăm și pentru concurs. Ne deplasăm foarte încet, cam cu 1 km pe oră și în funcție de asta mai vedem semnale pe sonar și avem prezentări. Pescuim cu gramaje mai mici. După cum vedeți, trafic super mega intens. Pescuim cu gramaje mai mici, în așa fel încât să cadă foarte încet spre substrat. Spre deosebire de pescuitul de la noi din țară, aici nu sunt așa mari diferențe de substrat, adică peste tot pe unde ne-am oprit e ori pământ, ori nămol, deci nu prea este zonă cu structuri tari, gen pietre, comparat cu locurile de la noi unde găsești tot felul de cimenturi, de ciment, beton, pietre. Într-adevăr, și aici malurile sunt pietruite, dar unde malurile sunt pietruite, apa are jumătate de metru, 1 metru probabil adâncime, ceea ce ar face foarte dificil pescuitul. Cel puțin acum, cât apa în care 7,5-8,3 grade. Oricum, trendul este ascendent, adică se încălzește apa, așa că s-ar putea ca în următoarele zile sau pe când începe concursul, ca peștii să fie mult mai activi. Probabil că ați observat în imagini că toate malurile din zona aceasta sunt presărate cu eoliene, dar se știe că Olanda este țara eolienilor, este principala lor sursă de energie.
Nu. Ușutăm cu California, se pare că e o zonă mai prolifică. Ce pe distracția pe ziua de azi. Ne confruntăm cu o situație nasoală. S-a oprit vântul, nu mai este nici curent. Cum e mai bine să ne inactiveze toți pe ăștia? Avem o grămadă de urmăriri, suntem pe o zonă cu super mulți șalei, avem urmăriri și câte 30 de secunde, un minut ne urmărește Neluca, dar fără să... Și mergem să căutăm niște zone cu curent. Poate activăm niște șalei astăzi. Dacă ieri am avut o zi bună și am prins șalei din toate pozițiile, astăzi nu mai stau lucrurile chiar așa, pentru că vântul bate din direcția opusă. Ieri a fost, cred că reflux îi zice. Nu prea am cu termenii ăștia cu flux și reflux, dar ideea este că ieri curgea apa destul de tare spre mare, deci marea se retrăgea. Și astăzi, din cauza că bate vântul dinspre mare, curentul este mult mai slab, spre deloc. Și pe lângă acest lucru, s-a pornit și un vânt nimicitor, care ne face treaba mult mai dificilă. Cred că mai dăm câteva lanseuri, după care cred că întindem și noi spre zona unde suntem cazați și mai pescuim câteva mâini în la podul din apropiere. Cogut nu mai poate de frig, săracul. Cipri îmbrăcat bine, el n-are treabă. Plus că a stat după parbriz toată ziua. Așa. Dar peștii nu mai răspund clar cum răspundeau ieri. Deci aici condițiile se pot schimba de la o zi la alta, de la o oră la alta. Într-adevăr am găsit apă limpede peste tot pe unde am fost, dar condițiile sunt devastatoare.